Hei, avem meci. Unde suntem? A, da. Hei, o salutare tuturor și bine m-am regăsit la un nou vlog pe acest canal. Vlog? Nu, băi boșilor, este în minunata noastră carieră cu FC München 1860. Suntem aici cu echipamentele astea noi, albastru cu alb și aspre verde și alb cu albastru și jambierele negre. Bun, suntem aici la cariera noastră. Dacă vă place acest episod, apăsați butonul de like. Dacă vă place această serie, lăsați și un comentariu și un share, m-ar ajuta foarte, foarte mult. Hai să strângem peste 20 de like-uri, ar fi genial. Bun, astăzi o să transferăm un fundaș stâng sau un mijlocaș stâng, pentru că ne trebuie, că banda stângă e pericol, e praf. Praf. Și Radonici și Badila. Jucăm primul meci cu Hamelo astăzi și după luăm și noi un jucător. Nu uitați să scrieți acolo în comentarii hashtag suspear și să-mi dați idei de jucători. Puteți să vă uitați și în carierele trecute și să-mi spuneți jucători de acolo care vă place vouă și care v-a impresionat. Puteți să intrați pe canal, dați mai jos și aveți carierele cu Forest Green și Red Star. Bun, jucăm acasă, jucăm în alb și albastru contra Hamelo. Jucăm pe propriul nostru stadion, FC München 1860. A dorit Puyo Willac. Și începe partida cu Gheuci la balon. Gheuci, mai departe Kianor. Niambe, puștul minunii al nostru, cu potential. Bine, pasă aici la Puyo. Puyo, hai Willac, hai Willac. Nu mă dezamăgi, Willac. Pasă. Bătrânul nostru Aduriz, veteranul Aduriz. Aduriz. Îmi dezamăgește. Și cine o să impresioneze la club, o să-l vindem. Aduriz trebuie ajutat aici cu Radonici, care e pe lista neagră la echipă. Radonici, Gheuci, care are niște partide. Badila, mai departe la Radonici. Badila greșește. Badila, partea stângă e fenomenală. Aduriz și el greșește pasa. Greșeli peste greșeli la München. Aduriz capă. Aduriz, Puyo, ocazie imensă. Prima ocazie mare, te deschide scorul să-i a doua. Aduriz, pune strength-ul la tău, Johnule. Aduriz. Radonici, mai departe la Badila. Right. Așteaptă Willac în mijloc. Willac un dribbling. Mai departe la Puyo. Așteaptă Aduriz. Aduriz, bă, mă, bagă-te, mă, că ai forță. Aduriz, mai departe, ce pasă? Puyo peste borta! Puyo, 1-0 pentru FC München 1860. Deschidem scorul. Bine, hai Aduriz. Aduriz, ce pas Aduriz. Right. E pauză și schimbăm, facem doar o schimbare. Îl punem pe... punem pe Coura, mijlocaș lateral. Dacă vă întrebați ce fac camerele Pixel Lab. Pentru a-l înlocui, pentru că e prea bătrân și nu cred că poate să din 90 de minute. Așa că de-al schimb la fiecare meci. Puyo! 35 sau 36 de ani. Dar fizicul n-are pace-ul ăla.
care mi-ar plăcea mie. Mă, gheuci. Gheuci, ce ai făcut, genule? Gheuci, din nou. Babila, trimite acasă, Kenner, Willock, mai departe, Gheuci. Pasă bună. Lansează Puyo, cel mai informă jucător al nostru. Da, să facem încă două schimbări. Îl punem pe Ross în mijlocul terenului în loc de Willock. Scoatem pe Willock să-l odihnim și îl punem pe Berat în locul lui, capitanul nostru, Aduriz. Cam cel mai bun jucător ăsta de pe teren. Beraton. Courar. Puyo, gol! Ce golazzo! Golazzo! Puyo! Dă în bară, Coura, scoate, fain, bară, gol! Beraton, Beraton, 3-0 și scor de neprezentare pentru băieții de la Melo. Următorul meci l-avem în cupă. Și cu cine avem și cupa. Pasă bună, Beraton, pasă Puyo, acolo, bam, Puyo, scoate, Beraton, dublă Beraton, intră imparabil de carul nostru. Prea mult dribbling, dar reușește golul. E final, imediat de fin, ultima fază când da partida, 4-0 în meciul lui Floyd Puyo. 30 de bănuți, nice, hai să vedem. Mijlocaș stâng. Lâmă, uite, Roberts, care are viteza de 73. Mamă, 75 pe Draza sau Raiz Van La Para. Noi se spune Raiz Van La Para la balon, para la balon. Van Para la balon, Van Para, para. Luăm pe Para ăsta. Nu știu ce să facem. Să luăm pe Robert 73. Para e peste 84. În lângă de... Păi, dar nu aș lua acum așa. Ne ține bani și pentru rezervă de atacant. Hai să vedem ce avem la fundat stâng. Avem moții, Freist. Avem și Diciara, mamă, Davison. Între Freist și Diciara. Forest sau Dabila. Ciara, putem să luăm și pe emoții, dar Forest, orice în primul român și îl punem pe banda stângă, moții sau îl jucăm în centru și lăsăm banda stângă. 530, dacă aș lua și, aș vrea un jucător. Bă, în atac ar merge, nu știu, atac ce avem? Avem Bizon, putem să luăm un Bizon. Un bizon cu strength, mamă, e bizon. Bizonul Cicero. 405. Și în defending avem 405. 275. Puteți să luăm Diciara. Ce să luăm noi aici? Am spus că partea stângă e clar, chiar praf.
La Slop Forest. Care are viteza mai mare, genule? Luăm Forest, al doilea jucător la echipă. Bun, 67 overall, 76 speed, 75 accelerator, 71 stamina, e un jucător excepțional. Facem și un antrenament aici la jucător. Îl creștem pe... Dăm așa 7 pentru Puyo, care e în formă de zile mari. O să caut și eu pe net să văd câți ani are Puyo. Dacă mai are un pic de potential, dar știu că Willock are potential. Și o să-l creștem pe el aici, dăm 50 pentru fitness. Să-l facem. Willock, îl antrenăm. Dăm acum pentru tehnică și crossing. Facem de 66 pe Willock. Și băi băieții, cam atât a fost cu acest episod. Dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul de like, un share pe toate rețelele de socializare, m-a ajutat foarte, foarte, foarte mult. Următorul meci o să avem în cupul, un meci foarte, foarte greu cu Newcastle. Newcastle are echipă doar de 70, dar are echipă foarte bună. Și băieții noștri trebuie să fie în forme de zile mari. Așa că nu uitați să apăsați butonul de like, m-a ajutat foarte, foarte mult, cum v-am spus, hashtag sus pe ar în comentarii. Lăsați idei de jucători, cum am mai spus și la începutul episodului. Eu am fost Cristi, să aveți o dimineață plăcută și o cafeluță plăcută. Pa, pa!